Neața, neața, ce frumoasă este viața. Astăzi m-am gândit să vorbesc despre grădinița din Germania versus grădinița din România. Deși copilul meu nu a mers la grădiniță sau creșă în România, știu diverse experiențe, fie de pe grupuri de părinți, fie de la prieteni cunoscuți, fie datorită expunerii mele la mediul educațional din România, din trecut. Noi ne-am mutat în Germania când Emma avea, nu știu, un an și jumătate aproximativ. Și începând cu 2 ani am mers la creșă. Aici creșa este de la 0 la 3 ani și grădinița de la 3 la 6 ani sau până la vârsta de școală. Nu există grupe de creșă sau de grădiniță, copiii sunt amestecați, deci cei de 3 ani, de 5 ani, de 6 ani sunt împreună. Și se lucrează cumva pe grupuri individuale, ceva de genul. Pentru cei aproape de vârsta școlară, deja îi pregătesc cumva de școală, învață noțiuni elementare, gen să scrie cifre, poate litere, chestii de genul. Să numere, nu știu detalii, că Emma încă nu a ajuns la vârsta, dar deja văd că știe niște chestii și eu nu învăț acasă. Sau dacă învăț, nu îmi dau seama ce nu învață de la noi. La noi în oraș, care este un oraș un pic mai digital față de alte orașe din Germania sau nu e la fel ca atunci când ai locuit într-un sătuc sau orășel mic, există un portal al orașului în care îți înregistrezi copilul imediat ce s-a născut pentru pentru creșă sau grădiniță și spui mai multe opțiuni, cred că până la 10 opțiuni poți să spui, în funcție de adresa unde locuiești sau în funcție de ce dorințe ai, în funcție de ce ai auzit de pe la alții care au copii la creșe sau grădinițe din oraș și aștepți. În general, cererea este foarte mare și o lipsă de cadre în educație datorită fluxului mare de emigranți din ultimii ani. Noi am așteptat foarte mult ca Emma să fie pusă efectiv pe lista de așteptare. Cineva în spate trebuia să dea un click la acest portal. Am fost în audiență la persoana respectivă. Se mișca foarte greu. Până la urmă, ce am făcut eu, mamă româncă, leoaica din mine s-a trezit și am escalat problema. În sensul că am scris la protecția copilului din oraș, menționând că ne-am mutat în Germania și că vrem să obținem un loc la creșă pentru copil, să ne ajute să ne integrăm, bla bla bla, și că plătim taxe. Am abordat problema din toate punctele de vedere. În 3 ore de la acel e-mail m-au sunat de la protecția copilului din oraș să mă asigure că voi fi sunată de o grădiniță. Și într-adevăr, la mai puțin de o oră am fost sunată de acea grădiniță și am primit un loc la creșă începând din septembrie, când Emma împlinea 2 ani. Grădinița respectivă, școală plus creșă plus grădiniță, erau la un kilometru și ceva de casă, o duceam cu mașina sau cu bicicleta în funcție de condițiile meteo. S-a adaptat foarte ușor. O să povestesc cum este cu adaptarea după ce termin chestia asta. Acolo a mers, deci până la vârsta de grădiniță, până la 3 ani și a făcut și, cred că, o jumătate de an de grădiniță acolo, până ne-am mutat la noua adresă. Adaptarea aici este foarte lentă, în sensul că
se merge cu copilul într-o vizită de recunoaștere, înainte să înceapă efectiv contractul cu grădinița. Apoi trebuie neapărat unul din părinți să meargă cu copilul pentru adaptare și se începe cu 15 minute, se crește timpul progresiv în funcție și de cum se comportă copilul. Deci asta cu 15 minute, 20 de minute, 30 de minute poate să dureze mai mult. Apoi se ajunge la jumătate de oră, o oră, în funcție de cum, cât de adaptabil este copilul la mediul de acolo. Da? Tot timpul părintele asistă. La un moment dat părintele iese din scenă, ca să zic așa, poate nu mai este în sala în care stă copilul, poate stă pe coridor sau într-o altă sală, da? În caz de ceva să intervină. Și apoi se începe, timpul rămâne încă, nu știu, să zicem 4 ore, 2-3 ore, ceva de genul. Și deja părintele începe să nu mai vină. Da? Deci asta este la latitudinea personalului de la grădiniță în funcție de cum evoluează adaptarea copilului. Depinde de la un copil la altul. Și începe ușor, ușor să stea singur copilul fără părinte la grădiniță. Spun grădiniță pentru că în general e la fel și la creșe și la grădiniță dacă e o instituție nouă. Și se crește tipul progresiv. Stă până la pauza de gustare, care la, nu știu, 10:30. Apoi stă până la masa de prânz. După aia stă și la masa de prânz și tot așa. Uneori adaptarea asta poate dura și câteva luni de zile în funcție de cum se adaptează copilul. Nicăieri în România nu există tipul ăsta de adaptare lentă. Asta înseamnă adaptare lentă. Nu să te duci o săptămână cu copilul pe la grădiniță și apoi să îi faci cu mâna prin gard și să ai parte de bocete și tot felul de chestii. Nu există așa ceva. Cum am mai auzit eu pe la multe grădinițe fițoase. Ok, au fost niște condiții speciale în pandemie, dar aia nu este adaptare lentă în România. Sau dacă se face genul ăsta de adaptare lentă, e la grădinițe pe bani foarte mulți, da? Unde personalul are răbdarea necesară și nu știu ce. Copilul meu merge la grădinițe de stat unde plătim mâncarea 2,5 euro pe zi, care este meniu bio, și cheltuieli de îngrijire, care sunt o sumă fixă, 50 ceva de euro pe lună. Deci în total ajung la un maxim de, să zicem, 90 ceva de euro pe lună, în funcție de câte zile lucrătoare sunt în luna respectivă. Am menționat și costurile grădiniței. La creșă costurile erau un pic mai mari pentru că existau scutece și șervețele umede și nu știu ce, și îngrijire specială pentru că exista mai mult personal și așa mai departe, și costurile ajungeau, cred că, pe la vreo 300 de euro, dacă nu mă înșel, la program lung, da? La program scurt, de 4 ore, fără masă de prânz, cheltuielile sunt infime. Cred că la grădiniță nici măcar nu se plătește. Am mers la program de 8 ore. Cred că în prima fază la creșă mergea doar la 4 ore, că am vrut noi să vedem cum decurge, nu știu ce, și după aia când am văzut că îi place acolo, am extins. Deci am menționat și costurile. Nu știu ce costuri sunt în România, dar cred că o grădiniță privată este minim 250 de lei, 2500 de lei pe lună. La grădinițele de stat nu știu ce costuri sunt, dacă se plătește ceva sau nu. Ce altceva? Deci asta cu adaptarea lentă e ceva ce îmi place. Apoi că nu se insistă cu... Totul se face prin joacă. Nu există presiunea asta să învețe copilul foarte multe chestii înainte de școală. Deși învață, cel puțin copilul meu știe, au ore de dans. Emma știe tot felul de mișcări de balet. Au pe cineva cu care fac ore de balet, gimnastică. Se joacă foarte mult afară. Fac excursii în pădure. Acum vara am fost anunțați că
trebuie să le aducem costumul de baie, cremă de protecție solară și așa mai departe, pentru că vor da drumul la apă la locul de joacă și se vor juca cu apă. Plantează diverse chestii cu copii în grădina grădiniței și au grijă de plante. Fac o groază de activități. Repet, nu merge la grădiniță privată. Da? În România, genul ăsta de activități, la grădinițe pe bani mulți. Apoi, ce să mai zic? Deci asta cu adaptarea, cu banii. Emma este un copil extrem de prietenos și sociabil. Anul trecut ne-am mutat, am schimbat reședința și a trebuit să căutăm. Avem grădinița în fața blocului, am aplicat la grădinița asta, care e o grădiniță nouă. Locuim într-un cartier nou, unde s-a creat infrastructură cu grădiniță, școală, chiar două grădinițe avem, școală, etc. Și adaptarea Emei a fost de o zi. Am fost o zi cu ea. Am stat o oră pe hol. Emma s-a jucat, nici n-a venit la mine. Și de-a doua zi am dus-o singură. Poate și pentru că locuim în fața grădiniței și eram disponibil telefonic în caz de ceva. Dar altfel, Emma în general se adaptează foarte ușor la orice loc de joacă, orice mediu. Este un copil prietenos, nu este foarte dificilă din punctul ăsta de vedere. Este tot timpul în căutare de prieteni. Bine, nu-i plac toți copiii, acum nu se joacă chiar cu orice copil, dar se integrează foarte repede. Da, noi suntem mulțumiți de grădinița din Germania. Până de curând a avut educatoare care vorbeau și engleză. Emma vorbește și engleză. Am dat-o de curând și la un club care face activități preșcolare. Clubul în engleză merge de o dată pe săptămână, stă câte două ore și învață chestii simple de activități de preschool. De exemplu, ieri au făcut cifra 6 și multe activități cu cifra 6. Să coloreze 6 rațe din nu știu ce poză, să identifice cifra 6. Chestii din asta care se fac fișe de lucru, dar în engleză. Toate activitățile astea pentru copii aici în Germania sunt foarte, foarte ieftine. Au un preț aproape standard, nu sunt nici mai mult, nici mai puțin, 90 euro ora. De exemplu, la cursul ăsta, la clubul ăsta de preschool în engleză, plătesc 18 euro ședința asta de 2 ore și un modul de 11 săptămâni sau ceva de genul, până la începe vacanța de vară. A mers și la niște cursuri de dans, tot așa o dată pe săptămână o oră, plăteam 45 de euro abonamentul lunar. La not este cam la fel, încă nu am dat-o la cursuri de not pentru că aș vrea să știe să comunice în german, adică comunică, dar na. Nici programul nostru nu este foarte flexibil. O să vedem cum facem și cu notul. De regulă o ducem pe la chestii gen terme, merge cu noi pentru bălăceală. Da, deci se practică și pe aici genul ăsta de activități ca în România, după orele de școală sau. Dar lumea nu exagerează ca în România, nu se dau bani pe tone de bani pe activități. Am auzit la cineva că plătea 1000 de lei cursurile de tenis pentru copii, nu știu ce cursuri de limbă străină, nu știu ce cursuri de șah. Există și cluburi de copii la stat unde plătești o sumă modică și așa, dar majoritatea părinților, cel puțin în București, cel puțin din mediul corporatist unde mă învârteam eu, investeau sume fabuloase în activități din astea. Adică trebuie să ai salarii foarte bune, chiar dacă ai un singur copil, să investești în activitățile astea. S-a creat cumva această competiție falsă între părinții corporatiști din București,
care investește mai mult în copil, care copii fac mai multe activități, lăsați copiii să joace. De ce să-i transformați în niște mici corporatiști de la vârste fragede? Lăsați-i să joace, să se joace, să se bucure de copilărie. Asta trebuie să facă un copil. Nu îi transformați în voi de astăzi, da? Niște roboței cu program fix și cu naveta în mașină, da? Mai ales dacă vă mutați în afara orașului. Da, cam asta despre grădiniță. Noi suntem foarte mulțumiți. Acum prospectăm ideea de școală, pentru că aici Emma este născută în septembrie și cred că ar avea dezvoltarea necesară să meargă la școală de la 6 ani, dar n-ar fi totuși 6 ani împliniți, că e născută pe 22 septembrie, aici școala de multe ori începe în luna august, deci ar fi 5 ani și 11 luni, poate, sau pe acolo, sau să meargă la 6 ani și 11 luni. Vedem, de regulă face și grădinița o recomandare la sfârșitul anului școlar, cum ar veni, există o întâlnire cu părinții și educatorul, în care se face un profil al copilului, evoluția lui din mai multe puncte de vedere, psihologic. Au ei niște criterii după care evaluează cum se descurcă la jocurile de grup, dacă înțelege regulile unui joc, dacă îi plac puzzle-urile, dacă îi plac nu știu ce chestii de astea. Cel puțin asta mi-aduc aminte din evaluarea asta anuală de la creșă, că în timpul pandemiei nu am mai avut evaluări de acest gen. Da, și avem o școală chiar în spatele blocului, este școală publică, însă prospectăm ideea și unei școli private. Aici costurile la o școală privată tot așa sunt infime, câteva sute de euro, dar nu atât de mult ca în România. În România, cred că o școală privată ajunge pe la 1000, 1000 și ceva de euro, dacă plătești și mâncare și after school și nu știu ce. În fine, cam asta este ideea cu expunerea noastră la învățământul din Germania până acum. O să revin cu update-uri când o să mai am noutăți. Voi ce experiență aveți cu grădinițele și școlile din România? Aș fi foarte curioasă.